Da. Jucăm 1 vs 1 și acest individ a zis că sunt praf. Și hai să demonstrăm. El a zice, wow, ce a fost. Suntem pe serverul Book of Kant. Textura nu vedeam nimic. Hai mă. La vrut. Îmi face șmechiri cu băiatul ăsta, că e pro, mă. Are 5000 pe MCG. Cred, nu știu. Ca să stau departe de el. Eu nu vreau. Uuuu, 13 gâful. Așa. What? Deci ăla se ascunde într-una, camper. Oh, hai să fim și noi. Lag. Hai, mă, hai. Hop! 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 Oh, that's rect, frate, în pana mea. Bă, ești nebun. Oh, GG. Bă, asta merită un buton de like. Da, cred că vorbește cu alții de pe. Bun, cam așa a fost tot. Da, asta e revenirea mea.